Bună ziua și bine ați venit! În acest videoclip o să vă prezint întrebătorul cap-scară și cap-cruce. Circuitul cap-scară și cruce. Circuitul este făcut. Acum o să probez și o să aprind becul din cele trei întrepătoare. O să aprind. Acesta este primul întrepător cap-scară, al doilea este cap-cruce, al treilea este cap-scară. Deci aprind becul de la primul, sting de la ultimul, aprind în mijloc, sting de la primul, aprind de la ultimul, mă joc de câteva ori. După cum se vede, circuitul funcționează perfect. Așa o să întrerup alimentarea și o să vă explic cum am făcut legăturile și cum am montat întrepătoarele. Aceasta este doza de ramificație, unde avem 6 fire. Avem fază, conductorul roșu, nulul, conductorul albastru, galben-verde, împământarea, PE-ul. Faza intră în doză pe firul acesta, în clema rapidă, pe urmă iese pe firul acesta din doza de ramificație și vine la primul întrepător cap-scară în portul numărul 1. Așa, numai un pic. În portul numărul 1, aici. Cred că se vede. Portul numărul 1, așa cum ne arată și schema. Pe urmă, ies două fire pe care avem faza, sau pe care am faza, din portul numărul 3 și 4. Întrepătoarele cap-scară sunt numerate cu 1, 2, 3 și 4. Portul numărul 2 este liber. Din portul numărul 3 și numărul 4 ies două fire și vin la întrepătorul cap-cruce în portul numărul 1 și portul numărul 2. Acest întrepător este numerotat cu 1, 2, 3, 4, așa cum ne arată și schema. Deci, din portul numărul 3 de la cap-scară, în portul numărul 1 la cap-cruce. Din portul numărul 4 de la cap-scară, în portul numărul 2 la cap-cruce. Pe urmă, ies două fire, aceste două fire din portul numărul 3 și numărul 4, se vede 3 și 4, ies și vin la al doilea cap-scară sau ultimul din această serie, la ultimul întrepător, în portul numărul 3 și numărul 4. De asemenea, este numerotat la fel, cu 1, 2, 3, 4, portul 2 este liber. Și de la cap-cruce, din portul numărul 3 la cap-scară în portul numărul 3. De la cap-cruce din portul numărul 4 la cap-scară în portul numărul 4. Ok, și pe urmă iese faza din portul numărul 1, de aici, și pe acolo merge la corpul de iluminat. Ok. Acum, ca să vorbesc un pic așa. Deci, o recapitulare mai rapidă un pic. Faza vine din doza de ramificație în portul acesta, portul numărul 1 la cap-scară. Pe urmă, iese din portul numărul 3 și portul numărul 4 la cap-cruce în portul 1 și 2.
portul acesta 3 de la cap-scară cu portul numărul 1 de la cruce. Portul numărul 4 la cap-scară, la cruce în portul numărul 2. Pe urmă, iese firul roșu din portul numărul 3 de la cap-cruce în portul numărul 3 la cap-scară. Din portul numărul 4 de la cap-cruce în portul numărul 4 la cap-scară. Și din portul 1 pe acolo merge la corpul de iluminat. Ok. Acum, în doza de ramificație, nodul intră pe firul acesta albastru, în clemă rapidă, iese și merge la corpul de iluminat. Totdeauna, așa cum am spus și în alte videoclipuri, faza se trece prin întrerupătoare, să o putem întrerupe faza, nu punem nodul. Împământarea intră în doza de ramificație și merge pe același traseu pe unde merge faza. Firul acesta intră în clemă rapidă, iese și merge la primul întrerupător în această clemă rapidă. Ea nu se conectează prin întrerupătoare, ci doar trece pe același traseu, pentru că avem faza și dacă cineva din greșeală întrerupe circuitul dând o gaură aici sau aici sau aici, avem și împământarea și este protejat. Deci împământarea trece prin doză, clema aceasta se strânge în spatele dozei, doar pentru protecție în caz că cineva găurește peretele și întrerupe faza. Deci ea merge pe același traseu în prima doză, în a doua doză în clemă rapidă, în a treia doză și pe urmă, pe unde iese faza, merge la corpul de iluminat. Eu am izolat-o și am lăsat-o aici pentru că acest corp este din plastic, nu are nevoie de împământare. Orice corp care are baza metalică are nevoie de împământare și chiar dacă avem corpul din plastic, tot trebuie să o aducem până aici, pentru că pe acest traseu avem faza și dacă o întrerupe cineva, așa cum am spus, nu mă mai repet, să fie protejat. O să mai probez o dată circuitul. Și o să țin telefonul în mână. Da, trebuie să alimentez circuitul mai întâi. Și am stins, am aprins și mă joc un pic la ele din nou. Așa funcționează acest circuit, cap, scară și cruce. Acesta a fost videoclipul. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc numai bine, o zi bună, la revedere!